Astăzi vom vorbi despre Sfânta Ametist sau de plinătatea Dumnezeiței. Sfânta Ametist, ori Sacra Ametist, este arheia luminii, diamant, violet, alchimiei și transmutării. Numele ei, Sacra, devine din cuvântul deplin și din modul în care ea ne ajută să devenim compleți, energetic, prin transcendentarea celor 5 simțuri și eliberarea de orice sursă care ne consumă energia. În limba greacă, ametist înseamnă care nu este amețit sau beat. Această parte a numelui ei reprezintă claritatea profundă a sinelui pe care ea este capabilă să te ajute să o obții atunci când energia ta este trează, curată, înalt, vibrațională și intangibilă. Înfățișarea Sfintei Ametist, întrucât este păstrătoare a flăcării violet sacre, ea reprezintă unul dintre îngerii la care poți să apelezi pentru orice tip de transmutare. Atunci când energia ta este foarte limpede, ea te va ajuta să străpungi treptat valurile iluziei, inducând o trezire a abilităților paranormale. Sfânta Ametist îmi apare ca un colorit alb deschis al pielii și ochii pătrunzători de culoarea violet. Este învăluită din cap până în picioare în zeci de nuanțe minunate de lavandă, lilia și toate tipurile de violet, care includ mantia sa catifelată, lungă, părul lung și chiar aripile. Poartă un colier mare de ametist, cu formă ovală, care îi atârnă până în zona ceacrei inimii. Fascinant! În privința Sfintei Ametist este modul în care bate inima sa cristalină. Firea argintii de energie pulsează efectiv din inima ei, precum liniile de electricitate. După ce se propagă în sfera ei, energia se stabilizează deasupra aurei sale, impresionante, și creează cea mai minunată tapiserie de lumină pe care ai văzut-o vreodată. Energia Sfintei Ametist. Precum toți îngerii, Sfânta Ametist are o energie care se simte minunat de liniștită. Când apare, te vei simți foarte senin, dar în bună formă mentală, în același timp. Majoritatea oamenilor experimentează intensificarea intuiției, ceea ce o face îngerul pe care îl vei vedea fizic cel mai curând. Este normal să simți fiori și este posibil să auzi tonuri înalte, întrucât energia ei stimulează simțurile paranormale ale clarvederii, vederea limpede, claraudiției, auzul limpede. În pachetul de cărți tarot, ea este similară arhetipului Marii Preotese. Puterile ei paranormale o fac păstrătoarea înțelepciunii atotvăzătoare și atotcunoscătoare. Ea este și păstrătoarea secretelor, astfel că le va împărtăși cunoașterea ezoterică numai celor care o vor folosi cu integritate și pentru binele cel mai înalt al tuturor ființelor. Sfânta Ametist ne va ajuta să ancorăm baze spirituale elementare, precum vorbirea și ascultarea conștientă, în fundația propriei persoane. Ea este îngerul tăcerii și te va învăța cum să asculți cu urechile tale superioare sau interioare, care primesc informație pură, spre deosebire de urechile egoului, cele exterioare, care au tendința să judece. O altă abilitate elementară în care te va ajuta să o dezvolți este să rămâi tăcut, ceea ce este deosebit de benefic dacă încerci să renunți la bârfă sau te lupți să-ți ții gura. Ea îți va oferi o scânteie violet de lumină, chiar înaintea ochilor, ca să-ți servească drept reamintire să ții informația pentru tine. Când ești pe punctul să împărtășești cunoaștere cu o persoană nedemnă de încredere, ea îți va oferi un semn de avertizare foarte clar. De 2 ori a folosit Sfânta Ametist melodia Don't Speak, o formație No Doubt, aducându-mi-o în atenție la radio. În ambele situații,
Am auzit-o exact la timp, înainte să le divulg informații unor oameni care nu aveau cele mai bune intenții în ceea ce mă privește. Alteori, mi-a adus în atenție sensul de circulație stop, reclamă TV, pentru marcă de paturi Selinger, Noapte tăcută și altele. Îți vei da seama despre ce este vorba. Este foarte important să înțelegi că Sfânta Ametist vrea să îți promovezi adevărul, ceea ce este mult mai productiv și nu să îl reprimi rămânând tăcut. Îndrumarea ei te va ajuta să fii mai bine primit și înțeles. Ea conștientizează că uneori este foarte ușor să fim măturat de propriile emoții. Păstrând acestea în minte, ea arată doar că există un loc și un moment mai bun în care să te exprimi. Sfânta Ametist te va ajuta în următoarele privințe. Să-ți cureți energiile de frecvență joasă, să purifici rezidul din viața trecută, să cureți karma ancestrală, să-ți dezvolți darurile paranormale, să-ți intensifici intuiția, să fii sincer, să transcendezi tendația plăcerilor senzoriale, să accesezi înțelepciunea aflată în dimensiuni superioare, alchimizarea minții, corpului și spiritului, echilibrarea chakrei, celei de-al treilea ochi, să duci sarcinile la bun sfârșit, să vindeți dependențele, să-ți sporești abilitățile de ascultare. Cărțile de vizită ale Sfintei Ametist. Atunci când lucrezi cu Sfânta Ametist, vei observa probabil unele din semnele de mai jos. Formațiuni de numere 99, 999, 9999 sunt aliniate la frecvențe energetice ale Sfintei Ametist, în care 9 este numărul magic. Ea apare când e nevoie să închei obstacole și modificări finale, dar încă simți ca și cum ai rămâne fără energie, să le termini. Sfânta Ametist te va inspira să le duci la bun sfârșit, oferindu-ți frânturi ale unui posibil viitor. Animalele ei, totem, sunt șerpii și scarebii, care simbolizează înălțarea spirituală, alchimia și lepădarea pieilor vechi. Șerpii sunt capabili să audă cu întreg corpul. Ei se pricep atât de bine să asculte, încât reușesc să prezică un dezastru natural cu săptămâni înainte să se producă. Atunci când te afli în prezența ei, este posibil să simți o senzație fierbinte, ca de furnicături în zona talpei. Când lucrezi cu ea, dezvolți de obicei o atitudine practică, prin menținerea unei clarități profunde. Ești capabil să iei decizii cu ușurință și acționezi asupra nevoilor tale cu încredere și credință nestrămutată în tine. Florile ei sunt lavanda și violetele africane. Ambele sunt flori ale purificării. Îngerul transmutării. Sfânta Ametist afirmă că, precum în cazurile reducerii emisiilor noastre de carbon, este necesar să ne abținem să lăsăm o emisie energetică toxică în urma noastră pe pământ. Ea spune să lăsăm doar urme de iubire oriunde mergem. Ea ne transmite acest mesaj într-o manieră foarte degajată, întrucât știe că, în forma noastră umană, suntem aici să experimentăm o varietate de emoții, motiv pentru care ne este imposibil să nu avem niciodată un gând negativ sau o dispută verbală cu cineva. Totuși, trebuie să facem curat în urma noastră. Prin adoptarea obiceiului pozitiv al curățării și transformării energiei și mentalității, eliberăm generațiile viitoare de preluarea rănilor noastre, le protejăm. De asemenea, de limitele noastre pe care le-am moștenit de la străbuni. Linia suferinței se încheie cu noi. Avem puterea să ne protejăm copiii și generațiile viitoare de moștenirea karmei, bolilor și caracteristicilor noastre. Sfânta Ametist te va ajuta să transmuți tot ceea ce îți coboară vibrația de la un simplu gând pozitiv la entități malefice care încearcă să pătrundă și să se hrănească din aura ta. Aura ei mov, cu aspectul unei lumânări, va înghiți ușor întunericul și îl va înlocui cu lumină.
Ea este o adevărată alchimistă. Foarte adesea, ea face pereche cu Arhanghelul Mihail pentru a-l sprijini și pe cei care au nevoie de protecție psihică și curățare energetică. Sfânta Ametist transmută deșeurile psihice, iar Arhanghelul Mihail sigilează aura și o protejează, astfel de invazia ulterioară. Am lucrat cu acest duet de îngeri, de multe ori, atunci când am oferit tratamente de vindecare și îndeosebi atunci când curățăm case de energii nedorite. Ei sunt setul standard de îngeri pentru toți terapeuții și paranormali. Întâlnirea cu îngerul. Am o legătură foarte strânsă cu Sfânta Ametist. O cunosc dintotdeauna când mă știu. Povestea pe care o voi prezenta constituie o întâlnire mai recentă și servește drept minunat exemplu referitor la modul în care lucrez cu ea. Mi-am primit abordajele Reiki în 2001 și imediat mi-am pregătit practica de vindecare mobilă. Curând, îngerii au început să contribuie cu energia lor magică. Mi-am deschis un spațiu în care să pătrundă, iar prietenii mei înaripați mă foloseau drept vas pentru canalizarea energiei lor vindecătoare către clienții mei. Mă ofereau și intuiții cu privire la ce anume necesita vindecare și de ce. Erau întotdeauna informații neprețuite. De aceea m-am hotărât să-mi numesc terapia vindecarea cu îngeri, în loc de Reiki. Îngerii meritau recunoaștere pentru întreaga lor contribuție constantă la munca mea. Iubesc nespus să ofer vindecări, dar în clipa în care i-am răspuns la telefonul Kelly, m-am simțit imediat neliniștită. Totuși, i-am efectuat o programare la vindecarea cu îngeri, pe care o solicitase, în ciuda faptului că instinctul din stomac îmi striga din putere. Nu! Nu eram sigură de ce nu voiam să lucrez cu ea, dar neavând o experiență prea mare la acea vreme, am fost de acord. Pe măsură ce ziua programării se apropia, am devenit din ce în ce mai îngrijorată în privința întâlnirii. Cu toate acestea, întrucât îmi țin întotdeauna promisiunile, m-am simțit obligată să respect programarea. Când mașina ei a parcat pe strada mea, am simțit cum ceva nu era în regulă. Un vel de panică m-a copleșit, conștientizând că o energie neplăcută era pe cale să intre în frumoasa mea casă. Locul care prezenta un sanctuar pentru copiii mei, pentru mine. Helena, ghidul meu spiritual, mi-a transmis să-mi revin. În acel moment am avut răspunsul și am știut exact ce am de făcut. Deja invocasem protecția Arhanghelului Mihail, o practică standard pentru mine. Dar știam că, dacă era să o ajut pe această femeie, aveam nevoie de și mai multe întăriri. Am chemat-o pe fata perfectă pentru această misiune, Sfânta Ametist. Insuflându-mi încredere, știam că împreună cu echipa mea mă voi descurca. Sfânta Ametist a așezat un șuvoi de flăcări violet deasupra mea. Ea are un simț foarte sec al umorului, astfel că, la început, am luat-o drept glumă, până când mi-am dat seama că propriile mele frici îmi contaminaseră aura și chiar aveam nevoie să mă purific. Imediat ce razele de lumină violet și-au încetat curgerea asupra mea, ea a chemat dragonii focului violet, care au măturat casa și împrejururile ei, arzând și transmutând în calea lor. La final, Sfânta Ametist a început să creeze un zid aprins de foc violet în jurul ușii din față, precum pentru siguranță. L-am instalat cu intenția de distrugere imediată a oricărei energii negative pe care o întâlnea, împiedicând orice aspect nedorit să treacă pragul. Soneria s-a auzit și am invitat-o pe Kelly, doar pe Kelly, în casă. Venise de departe și m-a întrebat dacă poate să meargă la toaletă. În timp ce era acolo, Sfânta Ametist mi-a spus că ceva este ciudat. M-a instruit să fac o poză a mașinii de afară a lui Kelly. Simțindu-mă ca un agent secret, m-am strecurat în fața casei și am făcut o poză rapid.
Să fiu sinceră, m-am simțit cam inconfortabil, dar am avut încredere, fără rezerve, în îndrumarea Sfintei Ametist. În timpul tratamentului, Kelly a recunoscut deschis că se lupta cu atașamente ale spiritelor și entităților întunecate, atât acasă cât și în aură, dar aceasta nu era prezent aici. Am ținut în mână un obiect al ei și am reușit să-i scanez casa de la distanță. Când m-am conectat energetic, am început procesul de vindecare, eliberând câteva spirite. Nu erau deloc rele. Erau doar puțin pierdute și confuze în tranziția lor de la viața pământească către continuarea existenței în dimensiunile lumii spirituale. Casa ei era curată acum, dar încă simțeam ceva în neregulă. Când a plecat, mi-am jurat că de atunci înainte voi avea mereu încredere în ceea ce simt. Am cugetat la lecția importantă pe care o învățasem. Lucrasem foarte mult. În plus, din cauza ignorării instinctelor. E nevoie de mult timp și multă energie pentru realizarea unui asemenea proces de curățare. Mi-am spus că nu voi mai acționa niciodată împotriva instinctelor. La finalul serii, am trântit într-un fotoliu, pregătită în sfârșit să mă relaxez. Când mi-am amintit de poza pe care Sfânta Ametist îmi ceruse să o fac, am mărit poza pe telefon și am simțit fiori reci în oase. În spatele mașinii se vedeau limpede 3 fețe urâte, distorsionate. Protecția flăcării violet funcționase. Știind că nu pot să pătrundă prin zidul de foc fără să primească iubirea îngerilor, aceștia se hotărâseră să o aștepte pe Kelly afară. Ce norocoasă am fost că am scăpat! Aș fi fost de acord să efectuez o vindecare de un asemenea nivel doar în casa clientei. Astfel, ar fi însemnat să-i curați atât casa ei, cât și pe a mea, o muncă dublă. Am folosit flacăra violet sub îndrumarea Sfintei Ametist de multe ori. O poți folosi și tu. Nu trebuie să fii vindecător sau să fii implicat în împrejurări semnificative, precum în povestea mea. Folosește-o. Când o rudă dificilă vine în vizită sau chiar cu un adolescent ursuz în casă. De câte ori există riscul să-ți fie contaminată dispoziția, cheamă pe Sfânta Ametist și puterile flăcării violet. Păstrătoarea flăcării violet. Flacăra violet este un instrument spiritual transformațional care te va ajuta să dezvălui magia din sufletul tău. Ea poate fi folosită și pentru transcenderea tuturor limitărilor și aspectelor întunecate. În ultimii ani, flacăra violet a fost numită și flacăra violet argintie, flacăra violet curcubeu, flacăra violet diamant, etc. Adevărul e că miezul flăcării violet a rămas același, dar pe măsură ce trecem prin numeroase actualizări energetice, ea se contopește cu alte raze de lumină în evoluția noastră rapidă. Ne sunt relevate acum mai multe utilizări ale acestei flăcări sacre. Păstrătorii actuali ai flăcării sunt Sfânta Ametist, Arhanghelul Zadkiel și maestrii înalți, San German și Sfânta Portia, zeița justiției și a oportunității, membra Consiliului Karmic, reprezentând raza violet. La momentul descrierii sau scrierii acestei cărți, modelul actual al flăcării a evoluat de la un simplu instrument de curățare la adăugarea mai multor caracteristici noi. Versiunea cea mai recentă include accesul la ultimele coduri angelice de lumină pentru ascensiune, ceea ce te transformă într-un supraom. Iată o invocare pe care o poți repeta pentru activarea flăcării violet. Decretul flăcării violet. Sfânta Ametist te va iniția în energiile flăcării violet și te va învăța multe din întrebuințările sale. Dacă efectuezi lucruri cu umbra, flacăra îți va arăta cum au fost plantate semințele fricii în psihicul tău, ceea ce îți va permite să le rupi din rădăcină, să le elimini și, în final, să le înlocuiești cu adevăr. Ai posibilitatea să folosești flacăra pentru curățarea negativității, dezvoltarea conștiinței paranormale
și pentru a deveni invizibili. Iată un decret pentru invocarea versiunii supraîncărcate a flăcării violet diamant. Rostește: flacără violet diamant, fii cu mine acum. Arată-mi adevărul meu. Arată-mi puterea mea. Sfânt ametist, trezește-te în mine acum. Zeiță, căreia i s-a oferit vederea, menține-mă pur zi și noapte. Ca să devii invizibil, una dintre întrebuințările flăcării violet, cheamă pe Sfânt Ametist și cere să te învăluie într-o mantie de flacără violet. Imaginează-ți cum îți așează gluga pe cap și o fixează în siguranță în jurul tău. Joacă-te cu ea. Activează mantia de invizibilitate atunci când vezi o persoană cunoscută afară. Vezi dacă te observă sau nu. Amintește-ți să nu o dai jos când ai terminat. Să o dai jos când ai terminat. Am aflat aceasta pe pielea mea când conduceam și 3 mașini au oprit în fața mea în aceeași zi. Categoric vrei să fii văzut când conduci. Poți de asemenea să plasezi mantia asupra unei persoane iubite, un copil care este agresat la școală și de la care vrei să atragi atenția. Cere-i Sfântei Ametist următoarele. Sfânt Ametist, sub legea grației, îți cer să-l plasezi pe, spune-i numele, sub mantia violet a invizibilității pentru, și aici punem motivul, de exemplu, să ții agresorii la depărtare, dacă este spre binele cel mai înalt al tuturor. Mulțumesc. Amin. Îngerul conștiinței paranormale. Sfânta Ametist este o minunată învățătoare cu care să lucrezi dacă dorești să-ți dezvolți abilitățile paranormale. Ea îndepărtează vălurile psihice și te acordează fil la percepțiile celui de-al 6-lea simț. Dezvoltarea paranormală trebuie practicată sub îndrumarea unei persoane cu abilități excelente sau a Sfintei Ametist. Este ușor să-ți arzi o siguranță psihică atunci când practici de unul singur. Nu avem cu toții acces la îndrumători paranormali, dar Sfânta Ametist este însoțitoarea perfectă cu care să ne îmbarcăm în această călătorie de învățare. Ea este disponibilă oricând și oriunde și îți va deschide conștiința paranormală într-un ritm perfect pentru tine. Ea afirmă că o trezire treptată este mai ușor de gestionat de către creier, întrucât împiedică supraîncărcarea cu informații și le face pe cele suplimentare mai ușor de procesat. Un ritm lent și constant te asigură că îți vei integra pe deplin darurile și îți vei menține senzația de echilibru în timp ce pășești printre lumi. Sfânta Ametist va ține legătura cu membrii echipei ghidului tău spiritual și te va sprijini în dezvoltarea ta. Ea se va asigura că ei îți transmit mesaje adevărate, uneori probabil printr-o mică pișcătură în zona ceacrei celui de-al 3-lea ochi. Dacă nu ți-ai întâlnit încă ghidul paznic al porții, gândește-te la el ca la un șef care a fost împreună cu tine încă de la naștere. Atunci, Sfânta Ametist îți va facilita întâlnirea. O relație solidă cu ghidul paznic al porții reprezintă un extraordinar aliat. De fapt, când veți deveni prieteni, te vei întreba cum ai putut să trăiești până atunci fără el. Este important de remarcat că îngerii și lumea spirituală vibrează pe frecvențe extrem de diferite. Din acest motiv, nu toți mediumii sunt capabili să converseze cu îngerii și nu toate persoanele capabile să intre în contact cu îngerii vor primi informații de la spirit. Tărâmul angelic are o vibrație extrem de înaltă. Comunicarea cu ei înseamnă că este necesar să-ți înalți conștiința prin meditație. Abilitatea de liniște
a minții și menținerea unei intenții foarte pure. Lucrul cu spiritul înseamnă că o să comunici cu ființe din planul astral. Deși sunt în favoarea dezvoltării abilităților paranormale, este o naivitate să credem că toate ființele care populează acest tărâm sunt de încredere. Nu sunt. Gândește-te la oameni fără corpurile lor. Unii sunt abili, alții nu. De aceea trebuie să-ți iei măsuri suplimentare de precauție atunci când lucrezi cu lumea spirituală și să-ți folosești întotdeauna protecția psihică. Rămâi atent și calm când lucrezi cu acest tărâm. În fond, probabil că efectuezi călătorii astrale în majoritatea nopților. Amintește-ți doar analogia moliei și flăcării. Cu cât mai puternic strălucește lumina ta spirituală, cu atât mai multe molii sunt atrase de către flacără. Aici Sfânta Ametist îți este de folos din nou cu ajutorul flăcării violet. Ea te poate face să devii invizibil pentru formele energetice de vibrație joasă. Dacă ești vindecător cu energie sau șaman, purtarea mantiei flăcării violet îți permite să te deplasezi prin tărâmuri, fără să fii observat. Ea va funcționa și ca scut atunci când pătrunzi în mlaștine energetice dense, împiedicând negativitatea să străpungă aura. Duetul violet. Flacăra geamănă a Sfintei Ametist este Arhanghelul Zadkiel. Împreună, ei mențin frecvențele celei de-a 7-a raze a alchimiei divine și transmutării. Ei sunt de asemenea păstrătorii codului luminii violet diamant, o fațetă a inimii angelice superioare, care îți permite să primești actualizări energetice cu coduri înalt vibraționale ale ascensiunii. Acest minunat duet este o încântare. Nuanțele eterice de violet care îi înconjoară pe amândoi sunt absolut fascinante. Portalul lor eteric, templul purității, este situat în munții Cubei, în regiunea Caraibelor. Arhanghelul Zadkiel. Numele Arhanghelului Zadkiel se traduce prin dreptatea lui Dumnezeu. El îi ajută pe oameni să facă alegeri benefice și să ia decizii potrivite. Este foarte corect și drept. El îmi apare cu o barbă castanie și păr scurt, auriu șaten. Poartă o lumină albă, o haină albă cu o vestă fără mâneci, intens purpurie pe deasupra. Are la gât un colier gros cu mărgele de ametist, cu un pandativ în forma unei cruci cu 8 colțuri. Arhanghelul Zadkiel te va ajuta să te ții departe de tentațiile plăcerilor senzoriale, incluzând sex, mâncare, alcool sau orice altceva în exces. El ne amintește că este în regulă să ne desfătăm, dar consumul și răsfățul în exces provin dintr-o dorință a ego-ului, nu a sufletului. Ne confirmă aceasta când, mai târziu, regretăm că am mâncat acea prăjitură în plus sau că am cumpărat acea lenjerie de pat de firmă pe care nu ne-o permitam. Arhanghelul Zadkiel te ajută să transcendezi dorințele corpului când simți că ești controlat de mintea egotică. Sunt vești bune dacă încerci să renunți la cafea sau la prea multe cumpărături în exces, întrucât el îți va oferi puterea să spui nu. Arhanghelul Zadkiel este unul dintre îngerii dreptății și libertății. El poate fi invocat să fii susținut la tribunal atunci când ai o dispută sau o întâlnire de orice fel cu oficialitățile și se va asigura că ești tratat corect și că se va face dreptate. El este și membru al Consiliului Karmic, ceea ce înseamnă că supraveghează sala înregistrărilor și are acces direct la karma personală, ancestrală și planetară. Împreună cu Sfânta Ametist, Consiliul Karmic te va ajuta să te echilibrezi în samsara, ciclurile karmice. Ai posibilitatea să invoci pe oricare dintre acești îngeri care îți vor oferi permisiunea să îți vezi contractele sufletului.
Lucrul cu Sfânta Ametist. Înainte să faci cunoștință cu Sfânta Ametist, iată în continuare o listă de cristale care te vor ajuta să te acordezi la frecvența ei. Ea rezonează și cu rozmarinul, puternic și purificator, și cu culoarea violet. Dacă ai timp, creează un mic altar în cinstea ei. Așează un obiect vestimentar purpuriu, aprinde o lumânare albă și folosește ulei esențial de rozmarin pentru aromoterapie. Poți chiar să iei unul din cristalele ei în mână sau să îl așezi pe altar și să rămâi în stare meditativă, tăcută în fața lui. Acești pași suplimentari îți vor amplifica receptivitatea la primirea înțelepciunii ei. Pietrele prețioase ale Sfintei Ametist. Următoarele cristale conțin vibrații vindecătoare care rezonează cu lucrarea Sfintei Ametist. Ametistul, lapis lazuli, diamant hernicher, agat lavandă, quartz spirit, fluorit. Ținerea în mână sau purtarea oricărei dintre cristalele enumerate va servi ca reamintire a oricărei intenții cu care lucrezi împreună cu Sfânta Ametist. Ele îți vor ridica vibrația la frecvență energetică. Invocarea Sfintei Ametist. Acum că ai dobândit o înțelegere a atributelor Sfintei Ametist, ești pregătit să o întâlnești. Vei avea nevoie de o lumânare albă, chibrituri, un pix și o foaie de hârtie, un pachetel cu ierburi purificatoare pentru ardere. Când ești pregătit să o invoci pe Sfânta Ametist, aprinde cu atenție pachetelul de ierburi și trece fumul prin aura ta pentru a crea un spațiu sacru. Rămâi liniștit și relaxează-te. Respiră profund, de ori câte ori dorești și concentrează-te înainte să începi. Așează-ți palmele în postură de rugăciune la nivelul chakrei inimii. Cheamă pe Sfânta Ametist, șoptindu-i numele de 3 ori. Sfânta Ametist, Sfânta Ametist, Sfânta Ametist. Aprinde lumânarea albă. Rostește următoarea invocație. Te chem pe tine, cea sfântă, să mă desăvârșești. Eu sunt pură. Eu sunt deplin. Eu sunt Sfânta Ametist. Te chem pe tine, păstrătoarea flăcării sacre, a transmutării, să risipești toate iluziile și întunericul din mine și din afara mea. Eu sunt pur. Eu sunt deplin. Eu sunt Sfânta Ametist. Te chem pe tine, cea care dă valurile la o parte, să îndepărtezi toate obstacolele și blocajele percepute din calea vederii mele interioare. Eu sunt clar văzător, eu sunt pur, eu sunt deplin, eu sunt Sfânta Ametist. Așa este. Vizualizează sau simte cum energia ei iubitoare se intensifică în încăpere. Ea vine către tine și pășește în aura ta. Permite-i să te umple cu lumina ei violetă sacră. Probabil îți revelează un mesaj pentru tine. Petrece un timp în meditație și absoarbe pendelete înțelepciune. Asigură-te că iei notițe la final. Informația pe care ai adunat-o se poate dovedi utilă mai târziu. Mulțumește-i din inimă Sfintei Ametist. Acum vom procede la un alt ritual de ridicare a vălului celui de-al 3-lea ochi. Urmează un exercițiu pentru deblocarea clarvederii cu o binecuvântare din partea Sfintei Ametist. Ai nevoie de un cristal mic de ametist,
un pix și o foaie de hârtie pentru notițele ulterioare, un pachetel cu ierburi uscate pentru ardere. Purifică-ți aura cu fumul ierburilor pentru curățarea și înălțarea energiei. Apoi, practică respirația profundă pentru ridicarea vibrației înainte să începi. Când ești pregătit, întinde-te într-un loc confortabil. Cheamă pe Sfânta Ametist, recitând invocația exercițiului anterior. Sfânt Ametist, Sfânt Ametist, Sfânt Ametist. Așează-ți cristalul de ametist în centru, dintre sprâncene, în timp ce respiri profund. Când începi să simți furnicături în acea zonă, vizualizează cum petalele unui trandafir intens purpuriu se deschid ușor și îți intensifică receptivitatea față de îngeri cu fiecare petală. Vezi în centrul florii o arcadă de piatră. Un văl mov, lung, împodobește intrarea, dansând și unduindu-se ca o adieră ușoară. Ridică ușor vălul percepției deoparte. Treci prin intrarea de piatră. Înăuntru, pereți reci din cristal de ametist strălucesc puternic. Îi observi pe Sfânt Ametist și pe Arhanghelul Zachiel, așezați de o parte și de alta unui șemineu înalt. Flăcări violet mari sar și pâlpâie în foc, înaintează spre ei. Sfânt Ametist ține în mână un sceptru auriu cu o lumânare la un capăt. O îndreaptă către flăcările masive și aprinde fitilul. Se întoarce către tine și te întreabă dacă ești pregătită sau pregătit să privești dincolo de vălul iluziei și separării. Apoi ia sceptrul și menține lumânarea în fața ta, în zona chakrai celui de-al treilea ochi. Îți aprinde ușor o mică flacără violetă în interiorul centrului dintre sprâncene. Flacăra arde barierele și blocajele, împreună cu vălurile de judecată, frică și concepții eronate. Observă acum cum vederea ți se purifică. Accesează senzațiile de pace și fericire. Acum că ești complet curățat, îți va fi mult mai ușor să continui să înaintezi pe calea cea mai potrivită. Acordă-ți un timp necesar pentru încheierea acestui proces. Când ai terminat, îngerii vor fi lângă tine, pregătiți să te conducă înapoi. Când ieși din arcada de piatră, rupe cortina și dă-i o sfinte ametist pentru distrugere. Ea plasează un simbol sacru, alb, la alegerea ta pe această poartă. Pentru a-i menține puritatea, mulțumește așezându-ți palmele peste chakra inimii și șoptind: mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Închide petalele trandafirului din zona celui de-al treilea ochi până la următoarea ta călătorie. Adu-ți conștiința înapoi, în încăpere, prin mișcarea degetelor de la mâini și de la picioare. Inspiră adânc pe nas și expiră pe gură, cu efectuarea sunetului ah. Îndepărtează cristalul de pe frunte și păstrează-l într-un mic săculeț sau obiect de vestimentație. Acesta va ajuta la menținerea energiilor înalt vibraționale stocate, acum în el. Poți să folosești piatra din nou atunci când practici dezvoltarea abilităților tale paranormale. Amintește-ți să iei notițe, chiar dacă pare nesemnificativ. Scrie tot, întrucât vei conștientiza mai mult în viitor și întotdeauna ieși la aer proaspăt și o gustare ușoară ca să-ți împrospătezi energia. Atunci când îți dezvolți chakra celui de-al treilea ochi, simțirea ei ușoară, vei simți ușor durere de cap, dar va fi normal.
Dacă ți se întâmplă și ție, treci prin exercițiu ceva mai lent. Amintește-ți că deții totdeauna controlul asupra procesului tău de trezire. Dacă energia pare prea intensă, cere-le îngerilor să-ți reducă vibrația. Ei se vor adapta întotdeauna la tine și se vor asigura că beneficiezi de o experiență plăcută. Dacă vezi deja paranormalul și vrei să reduci viziunile, imaginează-ți în acest exercițiu cum plasezi un văl deasupra ceacrei celui de-al treilea ochi. Sau mai bine, imaginează-ți o ușă solidă care se închide, poți chiar să o încui. Acest exercițiu este foarte eficient în rarele ocazii în care clienții m-au rugat să le închid abilitățile paranormale. Vei stăpâni prin practică deschiderea și închiderea viziunilor paranormale. Dacă sunt închisă, rare ori văd. Aceasta este modul în care păstrezi echilibrul între lumi. Menținerea lor separat mă menține întreagă. Trebuie să fii conectat la realitatea pământeană. Următorul exercițiu este extraordinar pentru curățarea karmei ancestrale. În acest caz, îl voi folosi pentru curățarea bolii care continuă să apară în familie, dar tu ai posibilitatea să îl utilizezi pentru curățarea fricilor, traumelor, credințelor moștenite sau orice dorești. De aceea este extrem de incitant să lucrezi cu feile feminine străvechi. Nu există reguli bătute în cuie, nici manual sau îndrumător. Secretul femininului divin provin dintr-o forță interioară, nu una exterioară. Este născută în tine. Ești liber să devii complet creativ. Curățarea karmei. Înainte să începi, gândește-te bine la lucrurile evidente care se întâmplă în familia ta. De exemplu, toate femeile din familia mamei tale au suferit de vene varicoase după sarcină. Eu nu, însă. Eu sunt excepția. Totuși, e nevoie de mai mult decât norocul, dieta sau mersul la sală. Cu ani în urmă am luat decizia conștientă că nu voi moșteni niciuna din bolile care s-au manifestat în familia mea. Și ca urmare le-am evitat. Unii oameni se îmbolnăvesc singuri, fără să vrea, bineînțeles, presupunând că vor manifesta o boală, întrucât este prezentă în genele lor. Fizica cuantică dovedește că devenim lucrul asupra căruia ne concentrăm, care la rândul său este influențat de observarea noastră. Dacă noi credem că ne vom îmbolnăvi de cancer, întrucât toți cei din familie au suferit de el, foarte probabil îl vom manifesta. Voi merge însă ceva mai profund. Iar cei care au grijă de gândurile lor consumă hrană alcalină. Folosesc legea atracției? De ce se îmbolnăvesc ei? I-am adresat Sfintei Ametisa această întrebare și într-o zi, când am aflat împreună cu o pacientă care avea cancer, ea mi-a arătat că ce anume se întâmplase în interiorul clientei mele, practic. Această clientă practica yoga și era conștientă de asta și permisese manifestarea bolii în ea. Fără să știe, ea purtase frecvența energetică a bolii în ADN, transmisă de la generațiile trecute. Vestea bună este că suntem capabili să acționăm înainte să moștenim boala de la strămoși. Putem să folosim flacăra imediat și să vindecăm întreaga descendență. Iată cum. Când ești pregătită să o chem pe Sfânta Ametist, creează un spațiu sacru prin arderea de tămâie și aprinderea unor lumânări. Ai nevoie de tămâie, lumânări, chibrituri, un pic și o foaie de hârtie. Relaxează-te într-un spațiu în care ai posibilitatea să rămâi în pace și liniște cel puțin 20 de minute. Efectuează câteva respirații abdominale și începând cu degetele de la picioare, urcă înspre cap, relaxând ușor toți mușchii, unul după altul. Cheamă pe Sfânta Ametist, cântându-i sau șoptindu-i numele de 3 ori. Spune: Sfânta Ametist, Sfânta Ametist, Sfânta Ametist. Vizualizează cum aura ei violet te învăluie și îți oferă vindecare și protecție. Adu-ți conștiința în jurul glandei pineale, sub forma unui micuț con de pin în centrul creierului. Mențineți atenția în acel loc și încantează Om de 7 ori.
Permite-i Sfintei Ametist să sigileze cu o binecuvântare, sărutându-ți blând glanda pineală. Când o face, glanda pineală se deschide în două. În interior vezi rafturi de lemn, elegant sculptate, cu mii și mii de cărți. O carte mare, neagră, îți atrage atenția. În stânga, încăperii. Vizualizează cum iei cartea în mâini. Strânge-o pentru o clipă lângă chakra inimii și conectează-te la inteligența ei. O deschizi și în interior. Paginile ei îți revelează toate imprimările energetice neproductive pe care le-ai moștenit de la strămoși din partea mamei. Petrece câteva minute și absoarbe lent tot ceea ce ai descoperit. Rupe o pagină din carte și așează în palmele deschise ale Sfintei Ametist, care sunt aprinse cu flacăra violetă a transmutării. Imediat te simți mai ușor în timp ce pagina se răsucește și se micșorează pe măsură ce este distrusă. Auzi cum hârtia trosnește și arde. Simte căldura flăcării, cum îți mângâie pielea. Vizualizează-i pe membrii familiei din această linie cum devin liberi de lanțurile trecutului. Inspiră adânc de 3 ori pe nas și expiră pe gură. Puterea respirației îți activează glanda pineală. Observi fericit cum o scară de ademne energetică se ivește din glanda pineală și se structurează de-a lungul sistemului de chakre de desubt. Sfânta Ametist îți suflă un abur violet cald deasupra zonei sprâncenelor și o flacără violet se deschide în chakra celui de-al 3-lea ochi. Flacăra strălucește și un flux de lumină se revarsă prin scara ta ADN. Lumina reverberează în fiecare celulă a corpului tău, transformând și vindecând linia ta ancestrală feminină. Inspiră adânc pe nas și expiră pe gură. Adu-ți conștiința înapoi în sala înregistrărilor. Observi cum o carte aurie uriașă în partea dreaptă a încăperii. O iei în mână și inspiră adânc mirosul de cerneală de pe manuscrisul învechit. Această carte magică include toate înregistrările tale karmice din trecut, prezentul și potențialul tău viitor. Răsfoiește cartea și vezi fotografiile și informațiile despre viețile tuturor rudelor tale din partea tatălui. Pagina de final revelează manifestările neproductive pe care le-ai moștenit de la linia ancestrală masculină. Poate că ai fost conștient de ele sau nu. Rupe această pagină din carte. La fel ca anterior, în cazul liniei ancestrale feminine. Așează pagina în palmele deschise ale Sfintei Ametist, care sunt aprinse cu flacăra violet și a transmutării. Observă cum pagina se micșorează împreună cu trăsăturile negative, sănătate deficitară și altele. Vizualizează-i pe membrii familiei din această linie cum devin liberi de lanțurile trecutului. Inspiră adânc de 3 ori pe nas și expiră pe gură. Din nou, concentrează-te asupra glandei pineale și vezi cum se simte acum lumina violet, care se revarsă asupra scării ADN. Transmută tipare în coborârea sa și curăță chakrele de dedesubt. Eliberat de boli și frici, mentalități nefolositoare, ești acum un vas pur, netezit, care protejează viitoarele generații, gata cu bolile, cu mentalitățile negative, cu fricile. Toate acestea nu mai sunt purtate către generațiile viitoare din interiorul tău ca vas. Tot ceea ce vei purta acum către generațiile viitoare este iubire, calități pozitive și puncte forte. Când ești pregătit, deschide ochii. Bucură-te fizic de senzația corpului tău și cum se simte în acest moment, după ce ai curățat totul, întorcându-te aici și acum. Continua acum cu pasul următor. Ia pixul și foaia de hârtie și în partea de sus a paginii scrie următoarele. Eu, numele tău, declar că, începând cu această zi, sunt liber de toate influențele asupra energiei mele. Sunt suveran în mintea mea, corpul meu și sufletul meu. Am puterea să curăț firele energetice care mă leagă de oamenii și locurile din trecut, prezent și viitor. Așa este.
Semnează-te. Inspira adânc și citește afirmația cu voce tare de 3 ori pentru a fi sigilată de lanțurile de ADN complet vindecate. Probabil că energia ta înalt, vibrațională a Sfintei Ametist ți-a trezit chakrele. Vizualizează cum se închid una câte una, precum petalele unei flori. Mulțumește Sfintei Ametist, precum și strămoșilor tăi, spunându-le: Sfântă Ametist, străbuni, vă mulțumesc pentru această oportunitate de vindecare. Așa este. Atinge floarea cu palmele și reconectează energia înapoi pe pământ. Consumă o băutură caldă și notează-ți experiența. Poți să alegi dacă păstrezi declarația sau o arzi. Dacă alegi ultima variantă, stabilește-ți intenția ca, atunci când o faci, focul care se ridică să-ți trimită declarația în cer. Să fii productiv și să cultivi o stare de bine și de sănătate și mai multă fericire în timp ce menții simțul traiului cu scop, intenție, reprezintă calea de urmat în noua eră a feminismului. Sunt în sfârșit destul de mulți dintre noi care au evoluat spiritual. Ceea ce este în proces de restabilirii puterilor noastre este cel puțin acceptabil și de fapt necesar pentru a manifesta o viață extraordinară, plină de bucurii imaginabile. E momentul ca visurile noastre să devină realitate. Exercițiile din acest capitol reprezintă practici extrem de avansate. Acordă timp să treci prin ele și practică-le doar atunci când te simți pregătită. Poți întotdeauna să-i ceri Sfintei Ametist un semn, dacă ești nesigur. În următoarele 24 de ore e posibil să-l auzi pe SpongeBob SquarePants la TV spunând: Sunt pregătit! Provocare! Promovare! Ceea ce ar însemna un da categoric. Sau este posibil să vezi un semn rutier, drumul din față închis, ceea ce ar însemna încă nu. Cu ea alături de tine nu poți decât să reușești. Dragii mei, când ne vom întâlni următoarea dată, vom vorbi despre Sfânta Aurora. Vă mulțumesc!